Maimonide este extrem de precis în această privință și orice filozof va putea să spună. La philosophie n'est pas formelle, Filozofia nu este formală, elle n'est pas abstraite, nu este abstractă, quoi qu'on puisse parfois en penser. orice am putea să credem uneori. Il ne peut pas exister de théorie sans pratique. Nu poate exista teorie fără practică. Mais Maïmonide va encore plus loin parce que, à la différence de philosophes non juifs, Maïmonide est juif. Dar Maimonide merge și mai departe pentru că, spre deosebire de filozofii neevrei, el, Maimonide, este evreu. Ce qu'il va en dire, c'est vraiment la singularité de la philosophie juive du Moyen-Âge. Și ceea ce va spune formează singularitatea filozofiei iudaice a Evului Mediu. On ne doit pas lire l'amour et la crainte de Dieu d'un point de vue affectif. Nu trebuie să citim iubirea și teama de Dumnezeu dintr-un punct de vedere afectiv. L'amour de Dieu, c'est la connaissance de Dieu. Iubirea de Dumnezeu este cunoașterea de Dumnezeu. Et la crainte de Dieu n'est pas la peur de Dieu, que la peur du châtiment par exemple. Iar teama de Dumnezeu nu este teama de pedeapsă, mais l'humilité du sage. ci umilința celui înțelept. Et c'est là la différence entre le sage et le vulgaire pour Maïmonide. Și aici stă diferența între înțelept și omul de rând pentru Maimonide. La plupart, le vulgaire inclut également les rabbins, même qui se disent extrêmement savants. Prin oameni de rând, sau mai bine zis în categoria oamenilor de rând, el include și pe rabinii care se cred extrem de înțelepți, de învățați. L'amour de Dieu n'est pas la recherche des honneurs, Iubirea de Dumnezeu nu este căutarea slavei, académique ou rabbinique d'ailleurs. academică sau rabinică. Elle n'est pas non plus la recherche d'un paradis que l'on pourrait gagner dans le monde futur. Nu e nici vorba de căutarea unui paradis care ar putea fi câștigat într-o lume viitoare. La seule récompense de l'amour de Dieu, c'est l'amour de Dieu lui-même. Singura răsplată a iubirii de Dumnezeu este iubirea lui Dumnezeu însăși. L'amour de Dieu, en fait, est une connaissance désintéressée que l'on peut assimiler chez les Grecs à la béatitude. Iubirea de Dumnezeu este cunoașterea lui Dumnezeu, care în spațiul grec poate fi asimilată beatitudine. C'est la contemplation intellectuelle pour Maïmonide. Pentru Maimonide înseamnă contemplare intelectuală. Mais en même temps, cette contemplation intellectuelle n'est pas purement intellectuelle. Dar în același timp, această contemplare intelectuală nu este pur intelectuală. Et elle doit s'adjoindre, elle doit être solidaire de la crainte de Dieu. Trebuie să fie solidară cu teama de Dumnezeu. Ce que dit Maïmonide, c'est que les philosophes grecs ne connaissent que la noésis, Pentru Maimonide, filozofii greci nu cunosc decât noesis, la noésis, c'est-à-dire la contemplation intellectuelle. intelectuală. Mais un juif ne peut pas la contemplation intellectuelle ne peut pas suffire à un philosophe juif. Dar un filozof nu se poate mulțumi doar cu contemplarea. Elle doit également, en fait, s'adjoindre le devoir, la responsabilité. Și acestea trebuie să îi se adauge datoria, responsabilitatea. Toujours dans son Mishneh Torah, dans le Sefer Hamada, le livre de la connaissance. În Mishneh Torah, în Cartea Cunoașterii, donc c'est dans les Ilhot Yesodei à Torah au chapitre 2, în capitolul 2, Maïmonide donne un très très beau texte sur l'amour et la crainte de Dieu. Maimonide propune un text foarte frumos despre iubirea și frica de Dumnezeu. C'est dans, dans les Ilhot Yesodei à Torah, c'est en roumain, enfin en français, les principes fondamentaux de la loi. Deci, principiile fundamentale ale legii. Voilà ce qu'il dit. Lorsque l'homme considère les œuvres et les créatures de Dieu, donc lorsque l'homme considère les œuvres et les créatures de Dieu merveilleuses et grandes, lorsqu'il y aperçoit la sagesse divine, incomparable et infinie, il se sent aussitôt envahi d'un sentiment d'amour. Il brûle de connaître ce Dieu sublime. Mais lorsqu'il médite sur le fond de ces merveilles, il est sur le champ comme tiré en arrière,
il a peur, il tremble, il se rend compte qu'il est une créature petite, basse, obscure, confrontée dans son chétif savoir à celui dont parfaite est la science. Traduc textul, adică citesc traducerea. Când omul socotește lucrările și creaturile lui Dumnezeu minunate și mari, când își dă seama de înțelepciunea dumnezeiască, nemărginită și unică, el se simte imediat cuprins de sentimente de iubire, dorește cu ardoare să-L cunoască pe acest Dumnezeu sublim. Dar când meditează adâncul acestor minunății, el se simte dintr-o dată îngenunchiat. Îi este teamă, tremură, își dă seama că este o creatură mică, întunecată, confruntat în slaba lui cunoaștere cu acela a cărui știință este desăvârșită. On pourrait dire en fait qu'il y a comme un mouvement de flux et de reflux de l'amour et de la crainte de Dieu. Este vorba ca de un fel de mișcare, flux și reflux al iubirii și fricii de Dumnezeu. N'oublions pas en fait que Maïmonide contemple la mer chaque jour. Enfin, j'exagère un peu parce que depuis le Caire c'est un peu difficile, mais tout au moins dans le bassin méditerranéen, il y a ce mouvement en fait des marées où en fait parfois ce qui nous emporte c'est l'amour de Dieu, mais qui doit nécessairement se retirer pour laisser place à la crainte de Dieu. Să nu uităm că el putuse să contemple mișcările Mării Mediterane și aici ar fi vorba de această analogie flux și reflux, fluxul care ne poartă către iubirea lui Dumnezeu, dar apoi refluxul care trebuie să ne ducă la frica de Dumnezeu. Pour un philosophe, ce sera l'interprétation de Spinoza d'ailleurs. Pour un philosophe, l'amour de Dieu, c'est la béatitude qui doit toujours être relayée par la crainte de Dieu, c'est-à-dire l'humilité intellectuelle. Va fi și interpretarea lui Spinoza pentru un filozof, deci iubirea lui Dumnezeu trebuie întotdeauna să fie, scopul contemplării este iubirea lui Dumnezeu, dar trebuie să fie întotdeauna însoțită de această umilință care este tocmai frica de Dumnezeu, umilința învățatului. Et pour un philosophe juif comme Maïmonide, pentru un filozof evreu ca Maïmonide, la méditation doit être également un devoir. Meditația trebuie să fie o datorie. C'est une mitzvah. Este o mitzvah. Poruncă. Deci o poruncă. Une mitzvah, c'est-à-dire non pas en fait comme pure contemplation, mais cela veut dire que toutes les actions quotidiennes et pratiques doivent être faites, orientées en vue d'une éthique, surplombée par sa compréhension intellectuelle. Deci nu este vorba doar de această contemplație, ci toate acțiunile din viața de zi cu zi trebuie să tindă către acest cel care este tocmai determinat de iubirea de Dumnezeu. Donc il n'y a aucune transformation de la crainte en amour purement intellectuel. Nu e vorba de nicio transformare a temei în iubire pur intelectuală, mais cette crainte, ce devoir, ci această teamă, această datorie est la marque de la compréhension et de la sagesse. este semnul înțelegerii și al înțelepciunii. Et ce n'est qu'une fois admis cet entrelac nécessaire de l'amour et de la crainte de Dieu Și doar atunci când admitem această legătură reciprocă dintre iubire și frică de Dumnezeu, que l'on peut relire le mot sagesse dans le chapitre 354 putem citi cuvântul înțelepciune în capitolul 364, et la comprendre et l'approfondir să-l înțelegem și să-l aprofundăm par sa propre méditation et sa propre pratique prin propria noastră meditare și practică, en tant qu'intériorisation de cette sagesse véritable. ca interiorizare a acestei adevărate înțelepciuni. Je vous remercie.